Bună, sunt Eddie și o să vă arăt un joc cu mașini din astea, o să fac scheme. O să vedeți. Mi s-a părut puțin tare, dar se vede dacă vă place și vă. Hai, te încarcă-te. Așa, dau așa e mai bine și uitați. O să face scheme. Să vedem, am făcut. Da. Uneori mie nu merge, nu știu ce s-a pus pe astea, sigur. Nu mi-e. Ce tare. Este și un grup. Sigur, eu n-am făcut prea multe, nu l-am instalat de ieri. De aseară mai exact. N-am apucat să văd chiar tot. Doar că am luat 200 din asta. Atât atunci. Uite, puteți să vă lua. Eu pot să-mi iau și mașina asta. Azi e și mai șmecheră, da. Scuze cum merge asta. Da, are viteză mai mare. Uitați. Ce mult. Sper cu ea. Eu vreau să mă duc. Am reușit. Dar mai am multe stele de luat. Nu știu sigur câte sunt, că nu arată. Asta va fi foarte scurt videoclipul. Videoclip foarte scurt, adică cred că va fi la 5 minute nici. Asta vă mai are, dar și ce spot. Mă duc. Încercați să mai fac. S-a terminat și benzina. Uite, aici e benzina rezervorul. Dacă ai viteză mare, se consumă. N-am reușit prea bine, dar să trec. Tot bun. Hai, gata. Nu știu.
Da, am găsit aici. Am 500. Acum. 6. O să ajung pe că până la 7 și gata, sau termină cam așa. Efect în care 5 de 36 de clip, acum pe 7 și... Cred că asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Și o să mai fac și din alte jocuri. La revedere!